Doamna senator Șoșoacă este citată miercuri la parchetul general. Această informație este în exclusivitate, repet. Senatoarea Șoșoacă citată miercuri la parchetul general. Înțelegem că în condițiile în care nu va merge la aceste audieri, va fi adusă cu mandat. Din informațiile noastre pe surse, doamna Șoșoacă nu vrea să meargă la parchet. Aici este, în mod evident, iertați-mă, e vorba de ziua de joi, nu de miercuri, joi, doamna Șoșoacă este citată la parchetul general, e vorba de dosarul cu plângerea jurnaliștilor străini, joi, pe 23, doamna Șoșoacă este chemată, este citată la parchet, înțelegem că nu vrea să meargă, însă lucrurile ar putea să evolueze, ar putea să fie adusă cu mandat. Bogdan Chiria, cum vedeți această informație? Este absurdă. Atitudinea celor de la parchetul general mie mi se pare absurdă. Am văzut cu toții pe imagini ce s-a întâmplat acolo. Au fost două doamne care s-au certat foarte tare. Și una și cealaltă strigau care mai de care. Acum dacă o cheamă pe doamna Șoșoacă la parchetul general, o cheamă și pe distinsa doamnă jurnalistă la parchetul general? Că și ea are plângere penală din partea doamnei Șoșoacă. Întreb lucrul acesta. Nu știu ce să răspund. Eu cred că a plecat în Italia. Adică comisie rogatorie. Comisie rogatorie. Mă devine de aici comisie rogatorie. Da, vedeți ce se întreabă. Fundamental, faptul că în România există o justiție nefuncțională, că din cauza asta am ajuns, suntem ajuns. Dar mai există ceva în România. Pe de o parte, mă refer la această puterea statului fundamentală. Nefuncționarea ei a atras foarte multe rele în țara noastră. Și mă gândesc că au fost situațiile corect exprimate aici vis-a-vis de USR și protestele începute atunci, unde parchetul nu s-a sesizat în niciun fel, justiția nu a luat nicio atitudine și atunci s-a ajuns astăzi la aceste noi proteste soldate pe aici și pe acolo, Mihai, și cu acțiuni mai violente.